Bună toți, abonați și eu. A venit să nu uitați să apăsați butonul de like și dacă îți place videoclipul ăsta, să mai facem o dată, partea a doua. Hai să ne uităm de ce filme sunt. Cutie de lemn care conține un album a formației The Lords of Salem. Acasă la ea, un apartament decât. Împreună cu prietena ei, ascultă o melodie foarte ciudată. În timp ce ascultă melodia pe repeat, Heiduța are o viziune despre niște văzătoare care nu vă spun ce vede exact. Ați uitat? No spoilers. Locul 9. The Devil's Rejects. Pe 18 mai 1978, un șerif din Texas împreună cu foarte mulți polițiști au început o misiune de a căuta și chiar a omorî o familie care este responsabilă pentru mai bine de 75 de crime sau dispariții ciudate care au avut loc în ultimii ani. Familia se baricadează și trag asupra polițiștilor, dar un membru al familiei, Rufus, este omorât, iar doamna mamă este luată în custodie în timp ce un băiat și un bebeluș scap ca prin minune. Ce-ți-o fi și cu filmele astea? Ei fură o mașină și după ce îl omoară pe un șofer se duc la un hotel de căcat, iar de aici începe povestea macabră. What the fuck? Ce, mă? Am asără cuvinte. Ce, mă, e acolo, ia? Psihopați, ciudățenii, nebunie. Acest film este continuarea evenimentelor din filmul Casa celor 1000 de cadavre. What the? Mamă mia. Bă, ești nebun. Cum naibii să dă cu coșitul în ea asta de rău? Mamă. Haide. 30 Days of Night. Un film despre vampiri. Deștepți băieții. Știu că soarele le face rău, așa că se duc într-un orășel din Alaska, unde este noaptea pentru 30 de zile. Ciudat. Unde este noaptea pentru 30 de zile. Ok. Moving on. În Alaska e noapte de 30 de zile? What the fuck, cum vine asta? În Alaska e noapte de 30 de zile. What the fuck, cum? Scrieți în comentarii dacă știți în Alaska dacă e noapte de 30 de zile. Să scrieți în comentarii acolo. Și apăsați clopoțelul și butonul de like. Alt vampir pe nume Vicente află de acest plan și se duce și el în acel orășel pentru a se băga și el puțin în seamă. Din cauza frigului, simțurile vampirilor sunt slăbite, iar omuleții din orășel au posibilitatea să se ascundă. Unul dintre omuleți este un șerif care își injectează niște sânge de vampir în vene. Se folosește de puterea pe care tocmai au dobândit-o pentru a se bate cu vampirii ăștia ca să îi salveze pe supraviețuitori, inclusiv soția lui. Doar că acum și vampirașul ăsta bun e bing bing bing, ați ghicit. Vampir. Ce dracu face el când vine ziua? Mai bine aflați răspunsul urmărind acest film care vă lasă rece ca vremea din zi. Dai du-te. Numărul 7. Numărul 7, ia. The Exorcism of Emily Rose. Faceți top 10 filme de groază. Ce faci? Ce filmezi? Să bag pe net. E top 10 filme de groază. Ce mai tari filme? Acest film este bazat pe povestea reală a lui Annelies Michel și prezintă un autoproclamat antagonistic care acționează în calitate de avocat la apărării, reprezentând preotul parohiei care este acuzat de stat în omucidere de neglijență după ce a întreprins un ritual exorcist. Băi, băiatule, băi, doar cuvintele astea care îți dau bătăi de cap te ia cu hai-hui. Apă-i filmul. Acest film este bazat pe povestea reală a lui Annelies Michel și prezintă un autoproclamat antagonistic care acționează în calitate de avocat al apărării, reprezentând preotul parohiei care este acuzat de stat în omucidere din neglijență după ce a întreprins un ritual exorcist. What the... What? A văzut-o și voi? Cristiața! Ce-și dau de cap? Ce-și dau de capăt? What the fuck? Parohiei care este acuzat de stat în omucidere din neglijență după ce a întreprins un ritual exorcist. What the fuck? Dăm înapoi, nu știu. Neglijență după ce a întreprins un ritual. Recomand să vă uitați la film doar ca să vă căcați pe voi de frică, doar din cuvinte. Haide, murim de frică dacă...
să nu uitați ceva. Să-mi bag picioarele, ce final. Oh my god, ce final. În orășelul Brighton se așează dintr-o dată o ceață care ascunde meștrii supranaturali care fac chestii ciudate. What the fuck? În ceață? Bă, și noi avem ceață. Mai dăm mai departe. În acest orășel, iar ăștia sunt super căcați pe ei de frică. Se învârt pe acolo și e chiar ciudat. Dar finalul, mă, finalul face tot filmul. Locul 5. Friday the 13th. Mega cunoscutul Jason, cu maceta lui, omoară tot ce prinde prin cale. Gata film. Mă, dar acum serios, când își dă masca jos, are o față, oh my god. Câteva cuvinte despre film. Vineri 13 prezintă cum un băiat o caută pe sora sa dispărută, care... Deci spuneți și voi dacă cum se cheamă filmul ăsta. Să scrieți în comentarii cum se cheamă filmul. Dacă t-a uitat cineva dintre voi a filmul ăsta. În timpul unui camping în pădure de la Crystal Lake, este răpită de mascatul ucigaș. Acum e gata filmul. Locul 4. A Nightmare on Elm Street. Beleu! Filmul ăsta mi-a făcut nopțile albe când eram mic. M-a făcut să visez urât în fiecare seară. Cu timpul am început să înțeleg personajul. Am realizat puterea sa, ba chiar am înțeles-o. Când eram mic aveam și eu un personaj preferat, dar nu din Disney sau nu știu din ce desen animat, ci dintr-un film horror. Mamă, țin minte când mă băgam în pat, aveam impresia că cineva mă va omorî cu niște cuțite băgate pe sub pat. Și când era mai confortabil, îmi aduceam aminte de acest lucru. Brrr, ce nopți, bă, ce nopți! Situat în orașul ficțional Springwood, Ohio, acțiunea se învârte în jurul câtorva adolescenți care sunt terorizați în coșmarurile lor de fantoma unui criminal în serie pe nume Freddy Krueger. Freddy. Știu filmul. Ăsta. Și cum se cheamă filmul ăsta? Ăsta cu unghie mari, cum naibii cheamă? Freddy. Ăsta cu unghie mari și cu pălărie. Locul 3. E tare filmul ăsta. House of 1000 E tare filmul ăsta, rău de tot. Pe 30 octombrie 1977, 4 persoane au plecat la drum în speranța că vor scrie o carte despre atracțiile pe care le vor vizita. Când cei 4 îl întâlnesc pe proprietarul unei benzinării și al unui muzeu intitulat Muzeul Monștrilor și al Oamenilor Nebuni, cam așa ca voi, descoperă terifianta poveste a legendei locale Dr. Satan. În timp ce pornesc spre căutarea copacului în care Dr. Satan a fost spânzurat, iau cu ei în mașină și o fată care făcea autostopul mașinilor care treceau și care le-a spus că locuiește la câțiva kilometri mai încolo. Dintr-o dată fac pană și care s-a dovedit mai încolo că a fost de fapt o capcană. Fata care era cu ei în mașină îl ia pe unul dintre cei 4 la ea acasă. Câteva momente mai târziu, fratele vitreg al fetei pe care a luat-o ăștia în mașină vine să-i ajute cu bagajele ca să vină toți în casă. Casa celor 1000 de cadavre. Mai spun 1000 de cadavre? Mamă! Ce-i naibii cu atâta, 1000 de cadavre? Tu l-ai, Doamne! Dacă mă uit la filmul ăsta, chiar mă cac pe mine. Scrieți acum asta în comentarii, dați-mi și mie un film de groază, ce mai tare film de groază. M-am uitat la 200 și ceva de filme, nu m-aș speria nici unul. Dați-mi voi un film care mă sperii. Și dacă dați acolo like, oricum fac și like, că mă uit la filme. Fac și like, că mă uit la filme și uitați toți. Am un film de groază. Să arăt să nu mă sperii la filmul ăsta. de cadavre. Să nu uitați să dați și follow pe Insta. Dați Instagram în descriere, să nu uitați. Locul 2. Încearcă acum aroma intensă a Columbiei din cafeaua Viva Single Origin 100% arabica, doar la OMV. House of Wax.
Wow, În ce film e 2005, ăsta? 6 persoane se îndreaptă către un meci de fotbal din Louisiana. Când se lasă noaptea, grupul face un foc de tabără și dintr-o dată vine un necunoscut cu mașina și își îndreaptă farul spre ei, dar fără să se apropie prea tare și nici nu vrea să plece sau să coboare din mașină până când unul dintre tineri îi sparge un far. În următoarea dimineață, unul dintre ei descoperă că au mașina stricată, iar doi dintre ei pleacă pe jos spre ajutor. Și cum mergeau ăștia așa doi la pas, pe jos, unul dintre ei cade de pe un deal într-o groapă plină de ciudățenii, iar după ce celălalt o salvează, se întâlnește cu un țăran noi care se oferă să îi ajute să ajungă în cel mai apropiat oraș ca să își repare mașina. Și de aici începe toată povestea ciudată. Foarte ciudat. Locul 1. Jeepers Nu am, Creepers. nu am ales a filmul ăsta, nu știu. Doi frați se întorc spre casă. În drumul lor prin Alabama de Nord, un șofer misterios, ce conduce o mașină foarte ciudată, ruginită, masivă, încearcă să-i scoate de pe șosea. După ce șoferul îi depășește, îl văd din nou peste ceva timp, cum scoate cadavre înfășurate în cearșaf cu pete de sânge din mașină și le aruncă pe o conductă ce ducea în pivnița unei biserici abandonate. După ce se întâmplă câteva faze, unul dintre frați decide să... Bă, ce nu-s păcătoși care au gadave la biserică. Spatele bisericii. Nu-s păcătoși. Scrieți în comentarii dacă ești păcătoși sau nu. Investigheze ce dracu a văzut. Se băga cu capul înainte pe conducta aia în timp ce fata îl ține de picioare, iar asta se spere pentru că a văzut un șobolan și îl scapă pe ăsta pe conductă, iar ăsta e doar începutul dintr-un film. Recomand să vedeți toate cele 3 părți ale acestui film pentru că se merită. E foarte ciudat, e foarte interesant, iar melodia care se aude mai pe toate filmele vă va rămâne în cap mult timp după mult timp. You must have 5, maybe 600 bodies down there. You've got something that likes one of you. Salut, asta a fost și cu primul episod din top 10 filme de groază. Ne auzim data viitoare. Dacă se strânge 200 de like-uri sau 300, apăsați butonul de like acolo și popoșerul, cum mai fac live, așa se... Salut! Să nu uitați să-mi dați follow pe Insta. Salut! Ne auzim data viitoare.